Hello, dragilor! Mi-am făcut timp să fac acest video pentru voi, pentru că am fost întrebată de anumite persoane cum am ajuns să joc în anumite seriale, filme sau chiar reclame. Nu au fost cele mai mari roluri, dar pentru mine a fost un start, un început. Am fost acolo și am văzut cum e pe platoul de filmare și asta mi-a dat un impuls. M-a făcut fericită și am crezut și cred în continuare că totul e posibil. Așadar, pentru cei care își doresc și ei să joace într-o reclamă sau într-un film sau nu sunt cele mai mari roluri, dar poți avea și cele mai mari roluri. Pentru că fix asta caută ei, anumite tipologii și poate tu ești chiar acea persoană cu acel aspect fizic sau ai fața potrivită pentru reclama respectivă sau pentru filmul respectiv, chiar dacă nu ai actoria făcută, ei aleg și fără actorie. Dacă te potrivești perfect pe rolul acela, tu ești. Și m-am gândit că cu siguranță vă fac ziua mai bună, pentru că sunt sigură că sunt aici talente, sunt copii, nu contează mici, nu contează vârsta aici, adică poate juca oricine într-o reclamă, poate juca oricine într-un film. Eu la concluzia asta am ajuns. Nu trebuie să ai neapărat actoria. Când eram foarte mică, chiar îmi plăcea foarte, foarte mult să fiu acolo, mă uitam la seriale, la telenovele și îmi plăcea și mie, adică chiar îmi doream din tot sufletul să apar într-o reclamă, să mă fac văzută și auzită cumva. Și sunt sigură că sunt multe persoane care au același gând ca al meu, așa, și am luat hotărârea să vă spun și vouă despre aceste agenții și că vă puteți înscrie la ele, doar mergeți, adică nu plătiți absolut nimic. Nu sunt ca acele țepe pe care eu mi le-am luat în trecut, că mergi și plătești o anumită sumă de bani și te vor chema la anumite reclame, anumite filme. Eu, da, mi-am luat țeapă. Am plătit o anumită sumă, așteptând să mă cheme cineva, dar așteptam în zadar. Am mai pățit asta și la mine în Târgu Jiu, unde am fost țepuită, am dat la fel o sumă de bani, cu gândul că mă vor lua la anumite reclame, voi primi hăinuțe, machiajuri, pentru fete, știți și voi. Voi fi chemată la prezentări de modă, voi juca în reclame, asta mi s-a promis în schimbul unei sume de bani. Eu